și pământului, dar și un fluier care să-i țină de urât și cu care să-i înveselească pe oameni cu cântecul lui. Și o mai dăruit ursitoarele un brâu roșu, cusut cu pietre scumpe. Călătorea ca vântul și ca gândul și se înfățișa acolo unde l-a chemat. Era nașul ce oficia în cer la începutul primăverii nunta tuturor animalelor. Dragobete li se arăta în vis feciorelor de însurat și învăța secretele iubirii, făcând cu fiecare legământ cu jurământ să păstreze taina asta, până într-o zi, când un bătrân, trecut de 100 de ani, a rupt secretul, povestind tuturor ce se întâmpla. Și de atunci nimeni nu l-a mai văzut pe fecioră. Se spune că uneori în munți se mai aude și astăzi cântecul fluierului lui.